Bun venit la un nou Deep Dive! Astăzi avem pe masă ceva special. Un white paper strategic confidențial din februarie 2026. Se numește Raw Cyber Voice Shield. Bun găsit! Misiunea noastră e să despachetăm documentul ăsta și să înțelegem cum o nouă tehnologie AI vrea să rezolve o problemă uriașă în România. Fraudele prin telefon, așa numitul phishing. Da, iar contextul e critic. Documentul pornește de la niște date de la DNSC. Se pare că în 2025 fraudele astea avansate au crescut cu 180%. 180%! Enorm! E aproape o triplare, într-un singur an. Și documentul explică foarte clar de ce metodele vechi, știi tu, blacklist-urile, listele alea negre, sunt pur și simplu depășite. Cum adică depășite? Pare cea mai logică soluție. Blochezi numărul și gata. Păi nu mai merge. Pentru că un număr de telefon folosit la o fraudă are o viață activă, sub 4 ore. Atât de puțin? Da. Până realizează cineva, raportează, până ajunge numărul pe o listă, atacatorii sunt deja pe alt număr. E o luptă pierdută. Și în timpul ăsta uneltele lor au devenit de domeniul SF. White paper-ul menționează două care mi se par înfiorătoare. 1. CLI spoofing. Adică maschează numărul. Te sună și pe ecran îți apare Banca Transilvania sau Poliția Română. Exact. Și a doua. Deepfake audio. Asta m-a șocat. Pot clona vocea mamei tale, a copilului tău, cu o mostră audio de 3 secunde. E terifiant. Și tocmai de asta documentul ăsta, Raw Cyber Voice Shield, propune o schimbare totală de paradigmă. Ok, hai să o luăm pe bucăți. Care e ideea centrală? E simplă, dar foarte puternică. Nu te mai uiți la cine sună, pentru că identitatea, numărul, vocea, toate pot fi false. Te concentrezi exclusiv pe ce spune apelantul, pe intenție. Deci ignor complet numărul de telefon și analizez conversația, în timp real. În timp real. Arhitectura se numește Zero Trust Voice Gateway. Gândește-te la ea ca la un firewall conversațional. Un firewall pentru voce, îmi place cum sună. Exact. E un filtru inteligent plasat între operator și telefonul tău. Când te sună un număr necunoscut, un AI screener preia apelul, automat. Și întreabă ceva simplu. Care este scopul apelului? Și ce se întâmplă apoi? Păi, răspunsul e transcris instantaneu, știi, speech to text, și un motor de analiză NLP decide, în mai puțin de jumătate de secundă, dacă e periculos. Sub 500 de milisecunde. Incredibil de rapid. Și ce decide? Ce poate să facă? Are 3 opțiuni. Forward, adică îți dă legătura, blochează complet apelul, sau challenge. Asta înseamnă că te avertizează audio înainte să preiei. Ok, și aici ajungem la partea cu adevărat interesantă. Cum știe? Ce caută în conversație? Caută patternuri de risc. Și ce e fascinat e că sunt adaptate specific pentru România. Documentul dă chiar exemple de cod. Chiar așa? Dăm un exemplu. Uite, de pildă, categoria financiar critic. Aici intră cuvinte ca cont blocat, CVV, cod SMS. Asta are o greutate de 25 de puncte. Sau, și mai grav, inginerie socială. Aici intră accidentul, nepotul. Exact. Accident, nepotul, urgență medicală. Asta are greutate maximă, 30 de puncte. Dar bănuiesc că nu e doar o listă de cuvinte cheie. Că altfel, dacă mă sună cineva de la bancă pe bune și zice cont, mi-l blochează. Corect. Asta e partea inteligentă. Algoritmul nu se uită doar la cuvinte izolate. Corelează 3 vectori. Primul e urgența. Cât de tare te presează? Acum, imediat. Da. Al doilea e solicitarea. Îți cere bani, date. Și al treilea e autoritatea. Pretinde că e de la o instituție. Uite, un apel de la curier. Salut, sunt de la FAN. Ajung în 10 minute. Scorul e 0. Conectează imediat. Logic. Dar un apel fals de la bancă care zice contul e spart, dați-mi acum codul din SMS, ăsta bifează toți 3 vectorii. Urgență, solicitare de date, autoritate falsă. Scorul sare în aer. Verdict, bloc. Apelul ăla nu ajunge niciodată la tine. Sună extrem de eficient, dar stai puțin, am o întrebare. Ideea că un AI ascuntă, chiar și pentru o secundă, apelurile mele. GDPR,
Cum e cu confidențialitatea? Întrebarea absolut esențială și documentul o adresează direct. Cheia e un protocol numit Ephemeral Processing, procesare efemeră. Adică? Ce înseamnă asta? Înseamnă că tot fluxul audio e analizat exclusiv în memoria volatilă a serverului, în RAM. Nu se scrie niciodată pe un hard disk. Deci nu se stochează nicio conversație, nicio voce, nimic. Absolut nimic. În momentul în care s-a luat decizia, fragmentul audio e șters. Ireversibil. Se păstrează doar metadate, știi, pentru audit, dar sunt complet anonimizate. Un hash al numărului, scorul de risc și ce l-a declanșat. Atât. Și serverele unde sunt? Asta e alt punct cheie. Infrastructura trebuie să fie localizată, citez, strict în România sau UE, pentru suveranitatea datelor. Ok, deci e eficient, e legal, dar e și profitabil. Sună a tehnologie scumpă. Și aici e surpriza. Modelul de business pare extrem de solid. Uite un calcul simplu din document. O fraudă medie costă victima cam 2500 de euro. Da, din păcate. Costul de analiză a unui singur apel cu sistemul ăsta e 0,02 euro. Adică 2 cenți. Incredibil de puțin. Exact. Deci dacă previi doar 10 fraude pe lună, ai acoperit deja costurile pentru vreo 50.000 de clienți. Rentabilitatea e uriașă. Deci, în esență, e o schimbare fundamentală. Trecem de la o securitate bazată pe identitate, care poate fi furată, la o securitate bazată pe intenție, care poate fi analizată. Un filtru pentru încredere. Tocmai. Și asta ne duce la gândul final provocator cu care se încheie documentul. Concluzia lor e că sistemul ăsta nu e doar un produs de securitate, ci devine, într-o era ale încrederii digitale, un diferențiator care oferă cel mai de preț lucru. Liniștea. Liniștea de a putea răspunde la telefon? Exact. Și lasă o întrebare de reflexie. Într-o lume unde vocile pot fi clonate și încrederea se erodează, ar putea acest tip de arbitru AI în timp real să devină o utilitate standard, la fel de banală ca un firewall, dar pentru urechile noastre.